Legea numărul 254 din 19 iulie 2013 privind executarea pedepselor și a măsurilor privative de libertate dispuse de organele judiciare în cursul procesului penal. Titlul 3. Executarea pedepselor privative de libertate. Capitolul 2. Siguranța penitenciarilor. Articolul 15. Condiții generale. Siguranța deținerii se referă la totalitatea activităților desfășurate de administrația penitenciarului în scopul impunerii unor restricții în ceea ce privește libertatea de mișcare a deținuților, astfel încât să previne săvârșirea de noi infracțiuni, să fie împiedicată sustragerea lor de la executa pedepselor și a măsurilor privative de libertate, precum și pentru protejarea vieții, integrității corporale și sănătății acestora, a personalului locului de deținere și a oricăror altor persoane. Activitățile desfășurate de administrația penitenciarilor pentru realizarea siguranței deținerii constau în luarea măsurilor de pază, escortare, însoțire și supraveghere în scopul menținerii ordinii și disciplinei în rândul deținuților. Măsurile necesare pentru siguranța penitenciarilor se stabilesc prin regulament aprobat prin ordinul al Ministerului Justiției. Penitenciarele dispun de amenajările dispozitivelor, personalul și mijloacele tehnice necesare pentru supravegherea și controlul perimetrelor, spațiilor interioare și căilor de acces, precum și de armamentul și muniția necesară. În cazul manifestărilor care tulbură ordinea și liniștea publică din cadrul penitenciarilor sau pun în pericol viața ori integritatea corporală a persoanelor sau securitatea bunurilor și care depășesc posibilitatea de intervenție ale Administrației Naționale al Penitenciarului, Ministerul Afacerilor Interne acordă la solicitarea sprijinul necesar. Articolul 16. Utilizarea mijloacelor de imobilizare. Folosirea cătușelor sau altor mijloace de imobilizare nu este permisă decât în situații în care alte măsuri de menținere a ordinii și disciplinei în rândul deținuților nu au dat rezultate în una din următoarele situații. Pentru a împiedica evadarea în timpul deplasării deținuților, pentru a proteja deținuții de autovătămare sau pentru a preveni vătămarea altor persoane ori producere de pagube, pentru restabilirea ordinii și disciplinei, ca urmare a opunerii sau împotrivirii deținuților la o dispoziție a organelor judiciare sau personalului locului de deținere. Mijloace de imobilizare ce pot fi folosite în scopul prevăzut mai sus se stabilesc prin regulament. Folosirea mijloacelor de imobilizare este permisă numai pe durata pentru care acesta este strict necesară. Folosirea mijloacelor de imobilizare se face gradual, fără a depăși nevoile reale de imobilizare a deținuților și încetează de îndată ce scopul intervenției a fost realizat. Utilizarea mijloacelor de imobilizare trebuie autorizată în prealabil de către directorul penitenciarului, cu excepția cazurilor în care urgența nu permite acest lucru, situația care de îndată este adusă la cunoștința directorului. Organele judiciare apreciază cu privire la aplicare, menționare sau îndepărtarea mijloacelor de imobilizare pe durata prezenței deținuților în fața acestora. Articolul 17. Măsuri în caz de evadare. În cazul producerii unei evadări, în sensul articolului 285 din Codul Penal, Administrația Penitenciarului anunță de îndată organele competente ale Ministerului Afacerii Interne pentru luarea măsurilor în vederea urmăririi și prinderii deținutului, furnizând astora datele și informațiile necesare. Personalul locului de deținere poate desfășura activități de căutare a persoanei aflate în situațiile prevăzute la aliniatul 1 pe o durată care nu poate depăși 24 de ore, cu excepția situațiilor în care există date precise, informații ori indicii despre acesta. Articolul 18. Controlul antiterorist și de specialitate la intrarea în locul de deținere. Toate persoanele și bagaje aflate asupra acestora, precum și mijloacele de transport care au acces în penitenciar, sunt supuse controlului de specialitate și antiterorist. Controlul de specialitate cuprinde toate activitățile desfășurate de personal pentru stabilirea calității persoanelor care au acces în locul de deținere și pentru descoperirea și ridicarea obiectelor interzise a se afla în posesia, folosința sau păstrarea deținuților. Controlul antiterorist cuprinde toate activitățile desfășurate de personal folosind mijloace tehnice din dotare pentru descoperirea de armament, muniție, substanțe explozibile, alte materiale sau substanțe care pot contribui la fabricarea de arme sau bombe artizanale. Accesul persoanelor și al mijloacelor de transport în penitenciar se face cu acordul directorului acestuia, cu excepția categoriilor de persoane stabilite prin regulament prevăzut la articolul 15 aliniatul 3.
ale căror prerogative permit intrarea în penitenciar. Articolul 19. Percheziționarea deținuților. Pentru prevenirea unor evenimente deosebite a situațiilor de risc, precum și pentru ridicarea obiectelor interzise, deținuții sunt supuși percheziției. Percheziția este acțiunea prin care se realizează un control amănunțit asupra deținuților, echipamentului, bagajelor, cazarmamentului, camerelor de deținere și tuturor locurilor unde aceștia au acces. Percheziția se efectuează de către persoane de același sex cu deținuți percheziționați și în condiții în care să nu fie afectată demnitatea deținuților. Desfășurarea percheziției corporale amănunțite se realizează cu respectarea dreptului persoanei percheziționate la viața intimă. Perchezițiile asupra cavităților corporale ale deținuților pot fi realizate numai de către personalul medical. Percheziționarea bagajelor și a bunurilor personale se face în prezența persoanei în cauză sau al altui deținut atunci când acesta nu este prezent. Tipurile percheziției, modalitățile de efectuare, asigurare tehnico-materială necesare efectuării acestora, precum și documente se întocmesc cu acel prilej, se stabilesc prin regulament prevăzut la articolul 15, aliniatul 3. Articolul 20. Confiscarea bunurilor și sumelor de bani. Bunurile interzise și sumele de bani găsite asupra deținuților, cu prilejul percheziționărilor, se confiscă. Bunurile confiscate se valorifică sau se distrug potrivit legii, iar sumele de bani se fac veni la bugetul de stat. Procedura de valorificare și de distrugere a bunurilor confiscate se stabilește prin regulament de aplicare a prezentei legi. Articolul 21. Portul armelor de foc. Portul și uzul armelor de foc sau altor arme neletale este permis personalului care asigură paza penitenciarilor, care execută misiuni de pază și escortare a deținuților în afara penitenciarilor, în cazurile și condițiile prevăzute de lege. Portul și uzul armelor de foc sau al altor arme neletale este interzis în sectorul de deținere, astfel cum este definit prin regulament de aplicare a prezentei legi, cu excepția unor incidente critice definite în regulamentul prevăzut la articolul 15 aliniatul 3, cazurile în care se delimitează vizibil un perimetru interior. În îndeplinirea contribuțiilor ce îi revin, personalul din penitenciare poate fi folosite mijloace tehnice din dotare în condițiile legii. Articolul 22. Recoltarea de probe biologice. În cazul în care există indicii că un deținut a consumat substanțe superfiante, alcool și substanțe toxice sau a ingerat fără prescripție medicală medicamente de natură, a creat tulburări de comportament, directorul penitenciarului dispune, cu avizul judecătorului de supraveghere a privării de libertate, ca acesta să fie supus recoltării probelor biologice prin mijloace non-invazive ale corpului, în vederea testării, în condițiile regulamentului de aplicare a prezentei legi. Articolul 23. Cazarea temporară în camera de protecție și supraveghere a deținuților prin intermediul camerelor de luat vedere. Dacă există indicii că un deținut intenționează să recurgă la acte de autoagresiune sau de suicid, să rănească o altă persoană, să distrugă bunuri, ori să tulbure în mod grav ordinea, directorul penitenciarului poate dispune ca acesta să fie cazat individual într-o încăpere anume destinată și amenajată. Pe perioada cazării în camera de protecție, deținutul este observat permanent prin intermediul camerelor de luat vedere. Măsura prevăzută la aliniatul 1 poate fi luată până la încetarea stării care a generat-o, dar nu mai mult de 24 de ore. În ipoteza cazării în camera de protecție, pentru prevenirea autoagresiunii ori suicidului, personalul medical are obligația de a monitoriza și evalua starea deținutului, ori de câte ori este necesar, dar nu în mai puțin de o dată la 4 ore. Pe perioada cazării în camera de protecție, deținutul este consiliat psihologic. Deținuții cazați în camera de protecție iau masa și își satisfac necesitățile fiziologice în alt spațiu decât în cel care sunt cazați. Articolul 24. Deținuții care prezintă risc. Deținuților care prezintă risc pentru siguranța penitenciarului li se aplică măsuri de pază, supraveghere și escortare sporite, fără le a fi afectate drepturile prevăzute în prezența legii. Articolul 25. Cazarea pe durata cercetării disciplinare. Pe durata cercetării disciplinare, directorul penitenciarului poate dispune preventiv, din motive de siguranță, cazarea într-un alt spațiu de deținere a deținutului cercetat pentru comiterea unei abateri disciplinare. Articolul 26. Informarea judecătorului de supraveghere a privării de libertate. Folosirea mijloacelor de imobilizare și a armamentului, cazarea temporară a deținutului în camera de protecție și supravegherea prin intermediul camerelor de luat vederi sunt aduse în scris
la cunoștința judecătorului de supraveghere a privării de libertate. Articolul 27. Supravegherea electronică la distanță. Deținuții pot fi supravegheați electronic la distanță. Categoriile de deținuți în cazurile în care pot fi supravegheați electronic la distanță se stabilesc prin regulament de aplicare a prezentei legi. Articolul 28. Protecția martorilor amenințați și deținuților vulnerabili. Administrația Națională a Penitenciarelor și Administrația Penitenciarului au obligația de a asigura în condițiile legii protecția și asistența martorului amenințat sau vulnerabil care execută o pedeapsă sau o măsură privativă de libertate. Protecția și asistența deținuților vulnerabili se asigură în condițiile prevăzute la aliniatul 1. Criteriile privind vulnerabilitatea și măsurile de protecție se stabilesc prin regulamentul de aplicare a prezentei legi. Articolul 29. Audierile prin videoconferință. În cazul în care un deținut urmează să fie audiat în cadrul unei proceduri prevăzute de prezența lege de către personal sau judecătorul de supraveghere a privării de libertate din alt penitenciar decât cel în care se află deținutul, audierea poate avea loc prin videoconferință. În cazul în care un deținut urmează să fie audiat în cadrul oricărui proceduri judiciare sau al unei proceduri prevăzute de prezența legii, audierea poate avea loc prin videoconferință. Directorul penitenciarului în care se află deținutul primește cererea de audiere și este competent să dispună asupra datei de realizare a acesteia. Audierea prin videoconferință se desfășoară potrivit regulamentului de aplicare a prezentei legi. Dacă deținutul este asistat de un apărător ales sau numit din oficiu, administrația penitenciarului va permite accesul acestuia în camera de videoconferință alături de persoane pe care le reprezintă. Dispozitivele aliniatului 4 se aplică în mod corespunzător și traducătorului sau interpretului. Dispozitivele prezentului articol se aplică în mod corespunzător și în cazul deținuților aflați în secțiile exterioare ale unui penitenciar, centre de reținere și arestare preventivă, centre educative sau centre de detenție, precum și în cazul altor proceduri judiciare din alte materii, în măsura în care audierea prin videoconferință este posibilă din punct de vedere tehnic.